Bună ziua! Bine v-am găsit pe canalul meu Corpul Croșet. Mă cheamă Cornelia. În acest tutorial continui să croșetez acest minunat folar. Voi croșeta marginea lui. Am croșetat folarul până la lungimea dorită. Ultimul rând croșetându-l exact ca și primul rând cum am început această lucrare, el fiind alcătuit din lanțuri de 5 ochiuri și arce a câte 3 ochiuri de lanț fiecare. În continuare, încep a croșeta marginea folarului. Voi începe pe latura mică. În vârful piciorușului triplu din rândul precedent, croșetez un picioruș simplu. Croșetez 3 ochiuri de lanț. Pe sub lanțul format din 5 ochiuri, mă prind cu un picioruș simplu. Croșetez 3 ochiuri de lanț. Pe sub arca formată din 3 ochiuri de lanț, croșetez un picioruș simplu. Fac 3 ochiuri de lanț. Pe sub lanțul format din 5 ochiuri mă prind cu un picioruș simplu. Din nou fac 3 ochiuri de lanț. Pe sub arca formată din 3 ochiuri mă prind cu un picioruș simplu. Acum fac 3 ochiuri de lanț. Pe sub lanțul din 5 ochiuri mă prind cu un picioruș simplu. Din nou fac 3 ochiuri de lanț, pe sub arca formată din 3 ochiuri de lanț, croșetez un picioruș simplu. Iată așa arată latura mică a acestui folar. Am ajuns la lanțul format din 10 ochiuri. 5 ochiuri din acest lanț aparțin laturii mici și 5 ochiuri aparțin laturii mari. Pe sub acest lanț croșetez în așa mod. Fac 3 ochiuri de lanț, mă prind de lanțul din 10 ochiuri cu un picioruș simplu. Croșetez 3 ochiuri de lanț, număr al 5-lea ochi de la începutul acestui lanț. În al 5-lea ochi al lanțului din 10 ochiuri, croșetez un picioruș simplu. Am finisat latura mică a folarului, acum trecem la latura mare. Mai departe fac 3 ochiuri de lanț, un picioruș simplu mă prind de lanțul din 10 ochiuri, fac 3 ochiuri de lanț și acum de piciorușul simplu care desparte cele două rânduri a folarului, mă prind cu un picioruș simplu. Fac 3 ochiuri de lanț, mă prind de lanțul din 5 ochiuri cu un picioruș simplu și din nou fac 3 ochiuri de lanț și de piciorușul simplu care desparte cele două rânduri a folarului, mă prind cu un picioruș simplu. Aici am primit trecerea de la latura mică la latura mare. Latura mare voi croșeta-o în continuare în așa mod. Ea va fi formată din lanțuri de 3 ochiuri, despărțite între ele câte un picioruș simplu. Acum fac 3 ochiuri de lanț. Cu un picioruș simplu mă prind de lanțul din 5 ochiuri, croșetez 3 ochiuri de lanț, mă prind de piciorușul simplu care desparte cele două rânduri între ele a folarului cu un picioruș simplu și din nou se repetă, fac 3 ochiuri de lanț, de lanțul din 5 ochiuri mă prind cu un picioruș simplu,
croșetez 3 ochiuri de lanț, cu un picioruș simplu mă prind de piciorușul simplu care desparte cele două rânduri a folarului. Iată, așa arată această latură a folarului. În continuare, croșetez în așa mod. Finisez această latură, fac 3 ochiuri de lanț, mă prind de lanțul din 5 ochiuri cu un picioruș simplu, fac 3 ochiuri de lanț, mă prind de piciorușul simplu cu care am început lucrarea cu un picioruș simplu. Acum trec la latura mică, fac 3 ochiuri de lanț, pe sub lanțul din 5 ochiuri mă prind cu un picioruș simplu, fac 3 ochiuri de lanț, sar, este un picioruș simplu, ajung la ochiul de lanț care desparte cele două piciorușe simple în rândul precedent și mă prind cu un picioruș simplu. Fac 3 ochiuri de lanț, pe sub lanțul format din 5 ochiuri mă prind cu un picioruș simplu. Croșetez 3 ochiuri de lanț, trec la ochiul de lanț care desparte cele două piciorușe simple pe sub acest ochi, croșetez un picioruș simplu. Din nou fac 3 ochiuri de lanț, pe sub lanțul din 5 ochiuri mă prind cu un picioruș simplu, croșetez 3 ochiuri de lanț, mă prind cu un picioruș simplu de ochiul de lanț care dispar cele două piciorușe simple între ele. Fac 3 ochiuri de lanț, croșetez un picioruș simplu pe sub lanțul din 5 ochiuri, finisez această latură, fac 3 ochiuri de lanț, cu un picioruș simplu, mă prind de piciorușul simplu cu care am început acest rând. În așa mod arată acest rând. Acum trec la următoarea latură a folarului, la latura mare. Încep cu 3 ochiuri de lanț, pe sub lanțul format din 5 ochiuri mă prind cu un picioruș simplu. Fac 3 ochiuri de lanț, de piciorușul care desparte cele două rânduri a folarului mă prind cu un picioruș simplu. Cum vedeți, această latură repetă latura mare opusă. Latura mică a repetat tot latura mică opusă. În continuare, croșetez această latură exact ca și latura mare opusă ei. Croșetez lanțuri formate din 3 ochiuri și despărțite între ele cu un picioruș simplu. Fac 3 ochiuri de lanț, de lanțul din 5 ochiuri mă prind cu un picioruș simplu, croșetez 3 ochiuri de lanț, cu un picioruș simplu mă prind de piciorușul simplu care desparte cele două rânduri a folarului, din nou fac 3 ochiuri de lanț, pe sub lanțul din 5 ochiuri croșetez un picioruș simplu, fac 3 ochiuri de lanț, cu un picioruș simplu mă prind de piciorușul simplu care desparte cele două rânduri a folarului. Până la sfârșitul acestei laturi, croșetez în așa mod. Finisez latura, fac 3 ochiuri de lanț, cu un picioruș simplu mă prind de lanțul din 5 ochiuri, croșetez 3 ochiuri de lanț, cu un ochi alunecat mă prind de piciorușul simplu cu care am început a croșeta această margine a folarului. Apoi, pe sub lanțul din 3 ochiuri care aparține laturii mici, mă prind cu un ochi alunecat și croșetez un picioruș simplu mai departe. Am finisat latura mare, acum trec la latura mică, ea va fi formată tot din lanțuri din 3 ochiuri și despărțite între ele cu un picioruș simplu.
Încep cu 3 ochiuri de lanț, sar peste piciorușul simplu din rândul precedent, trec la următorul lanț format din 3 ochiuri, pe sub el mă prind cu un picioruș simplu. Din nou croșetez 3 ochiuri de lanț, sar peste piciorușul simplu din rândul precedent, trec la următorul lanț, pe sub el croșetez un picioruș simplu. Fac 3 ochiuri de lanț, din nou sar piciorușul simplu din rândul precedent, pe sub lanțul următor croșetez un picioruș simplu. Așa croșetez până la finele laturii mici. Am ajuns la colț, trec la următoarea latură în felul următor. Fac 3 ochiuri de lanț, sar piciorușul simplu care l-am croșetat la colțul lucrării, trec la următorul lanț format din 3 ochiuri, pe sub el croșetez un picioruș simplu. Mai croșetez încă un picioruș simplu tot pe sub acest lanț. Acum sar piciorușul simplu din rândul precedent, trec la următorul lanț din 3 ochiuri, mă prind cu un picioruș simplu. Croșetez 3 ochiuri de lanț, tot pe sub acest lanț mă prind cu un picioruș simplu, mai departe fac 5 ochiuri de lanț, din nou mă prind cu un picioruș simplu, croșetez 3 ochiuri de lanț, și tot aici mă prind cu un picioruș simplu. Pe sub acest lanț am croșetat un picou din 3 ochiuri, un picou din 5 ochiuri și un picou din 3 ochiuri. Sar peste piciorușul simplu din rândul precedent, trec la următorul lanț, pe sub el croșetez 2 piciorușe simple. Din nou sar peste piciorușul simplu din rândul precedent, trec la următorul lanț, pe sub el croșetez 2 piciorușe simple. Și încă o dată trec peste piciorușul simplu din rândul precedent, pe sub lanțul din 3 ochiuri croșetez 2 piciorușe simple. Acum sar piciorușul simplu din rândul precedent, trec la următorul lanț, pe sub el croșetez un picioruș simplu, 3 ochiuri de lanț, din nou fac un picioruș simplu, mai departe croșetez 5 ochiuri de lanț și tot pe sub acest lanț mai fac un picioruș simplu. Urmează 3 ochiuri de lanț și tot pe sub acest lanț mai croșetez un picioruș simplu. În continuare croșetez în așa mod. Pe sub 3 lanțuri croșetez câte 2 piciorușe simple, în al 4-lea lanț croșetez picouri A3, A5 și A3 ochiuri de lanț. Și din nou, pe sub 3 lanțuri croșetez câte 2 piciorușe simple, pe sub al 4-lea lanț croșetez picouri. În așa mod croșetez până la finele acestei laturi.
Am finisat latura mare. Iată așa ea arată. Acum trec să croșetez la latura mică. Pe sub lanțul format din 3 ochiuri, croșetez un picioruș simplu. Fac 3 ochiuri de lanț, sar peste piciorușul simplu din rândul precedent, pe sub următorul lanț croșetez un picioruș simplu. Fac 3 ochiuri de lanț, din nou sar peste piciorușul simplu din rândul precedent, pe sub lanțul următor croșetez un picioruș simplu. Fac 3 ochiuri de lanț, sar peste piciorușul simplu din rândul precedent, pe sub următorul lanț croșetez un picioruș simplu. În așa mod croșetez această latură. Am finisat latura mică. La latura mare trec astfel. Fac 3 ochiuri de lanț, sar peste piciorușul simplu de la colțul fularului și pe sub lanțul din 3 ochiuri mă prind cu un picioruș simplu. Iată așa arată latura mică. Acum, pe marginea laturii mari, voi croșeta flori pe care le voi uni de fular cu ajutorul unor lanțuri. Încep această margine să croșetez cu un lanț format din 10 ochiuri. Mai departe, croșetez încă 8 ochiuri de lanț. Aceste 8 ochiuri croșetate le voi uni într-un cerc. Număr 10 ochiuri de lanț de la începutul lanțului. În al 11-lea ochi bag croșeta, iau firul pe croșetă, trag firul printre acest ochi, am format un cerc. Acum mă ridic cu 4 ochiuri de lanț. Iau 2 jeteuri pe croșetă, bag croșeta în interiorul cercului, trag firul, croșetez mai departe un picioruș triplu. Din nou iau 2 jeteuri pe croșetă, bag croșeta în interiorul cercului, trag firul și croșetez încă un picioruș triplu. Acum croșetez 3 ochiuri de lanț, bag croșeta în interiorul cercului, trag firul și cu un ochi alunecat mă prind. Am primit prima petală. Mă ridic cu 3 ochiuri de lanț, iau 2 jeteuri pe croșetă, bag croșeta în interiorul cercului, trag firul, mai departe croșetez piciorușul triplu, încă o dată 2 jeteuri pe croșetă, bag croșeta în interiorul cercului, trag firul, croșetez încă un picioruș triplu. Acum fac 3 ochiuri de lanț, bag croșeta pe interiorul cercului, trag firul și mă prind cu un ochi alunecat. Am făcut a doua petală. Mai departe croșetez încă 3 petale, tot în așa mod. Mă ridic cu 3 ochiuri de lanț, croșetez 2 piciorușe triple din interiorul cercului,
Urmează 3 ochiuri de lanț și cu ochiul alunecat mă prind de cerc. Din nou fac 3 ochiuri de lanț, croșetez 2 piciorușe triple, fac 3 ochiuri de lanț cu un ochi alunecat, mă prind din cercul de 8 ochiuri. Și iarăși urmează 3 ochiuri de lanț, 2 piciorușe triple, fac 3 ochiuri de lanț și mă prind de lanțul din 8 ochiuri cu un ochi alunecat. Am primit floarea din 5 petale. Acum fac 10 ochiuri de lanț. Acum număr 3 lanțuri formate din 3 ochiuri și în vârful piciorușului simplu mă prind cu un picioruș simplu. Iată așa arată prima floare. Cu ajutorul lanțurilor din 10 ochiuri am prins-o de fular. În așa mod croșetez această latură. Încep cu 10 ochiuri de lanț, mai croșetez încă 8 ochiuri de lanț, din ele fac un cerc. Mă ridic cu 4 ochiuri de lanț, iau 2 jeteuri pe croșetă, bag croșeta în interiorul cercului, croșetez un picioruș triplu, din nou iau 2 jeteuri pe croșetă, bag croșeta în interiorul cercului, fac al doilea picioruș triplu, croșetez 3 ochiuri de lanț și cu un ochi alunecat mă prind de cercul din 8 ochiuri. Mă ridic cu 3 ochiuri de lanț, croșetez 2 piciorușe triple, din nou 3 ochiuri de lanț și iarăși mă prind de cercul format din 8 ochiuri. Astfel croșetez 5 petale.
Am croșetat cele 5 petale, urmează 10 ochiuri de lanț. Sar peste 3 lanțuri formate din 3 ochiuri și în vârful piciorușului simplu croșetez un picioruș simplu. Am finisat a doua floare. În continuare, până la finele acestei laturi, voi croșeta flori și le voi uni de fular cu lanțuri de 10 ochiuri. Altă latură este formată din picouri. Trec la următoarea floare. Încep cu 10 ochiuri de lanț, mai croșetez încă 8 ochiuri de lanț, din ele fac un cerc, mă ridic cu 4 ochiuri de lanț, iau 2 jeteuri pe croșete, bag croșeta în interiorul cercului, trag firul, croșetez un picioruș triplu. Din nou iau 2 jeteuri pe croșete, bag croșeta în interiorul cercului, trag firul, croșetez al doilea picioruș triplu. Acum fac 3 ochiuri de lanț, bag croșeta în interiorul cercului, trag firul și cu ajutorul unui ochi alunecat mă prind de el. Din nou mă ridic cu 3 ochiuri de lanț, croșetez 2 piciorușe triple, apoi urmează 3 ochiuri de lanț și cu ochiul alunecat mă prind din cercul format din 8 ochiuri. Am făcut a doua petală, mai departe croșetez încă 3 petale, tot în așa mod. Mă ridic cu 3 ochiuri de lanț, croșetez 2 piciorușe triple din interiorul cercului, urmează 3 ochiuri de lanț și cu ochiul alunecat mă prind de cerc. Fac 3 ochiuri de lanț, croșetez 2 piciorușe triple din interiorul cercului, urmează 3 ochiuri de lanț și cu ochiul alunecat mă prind de cerc. Din nou fac 3 ochiuri de lanț, croșetez 2 piciorușe triple din interiorul cercului, urmează 3 ochiuri de lanț și cu ochiul alunecat mă prind de cerc. Am primit floarea din 5 petale, fac 10 ochiuri de lanț, acum număr 3 lanțuri formate din 3 ochiuri și în vârful piciorușului simplu mă prind cu un picioruș simplu. Finisez lucrarea, bag croșeta între ochiul alunecat și piciorușul simplu, trag firul și mă prind cu un picioruș simplu.
Acum ne rămâne să tăiem firul, îl ascundem. Iată, lucrarea este gata. Mulțumesc tuturor cine a fost cu mine în acest tutorial. Vă doresc spor la muncă și o zi frumoasă!